Vlog Hawaii, ziua 5. Ne-am trezit dimineața, am mâncat și ne-am făcut bagajele să zburăm pe altă insulă. Mai întâi am mers la Walmart sau nu știu exact ce magazin era ăsta, mi-am luat o lebeniță și aici am fost la aeroport. Singurul om pe care l-a verificat la intrare, efectiv dintre toți. Aici am ajuns în avion, era foarte gol, ne-am pus fiecare unde am vrut. Avem o notă aici. Foarte faină. Am aterizat și mergeam spre mașina închiriată. Aici tot ce vedeți în dreapta era lavă și am găsit niște nuci. Asta era mașina, era ok, era un Mazda, numai că era foarte murdar din interior și nu se ducea. După am prins un fel de maraton. 41,59, da? Să se știe. Da, ce prieten ai, Nelu? Pentru ce nu pe ăsta, mă? După am plecat să facem un grătar la Petronalitate acasă, era un fel de resort și și-a cumpărat o cameră acolo, era foarte șmecher resortul de 5 stele. Și noaptea aprindeau torțele, era un view foarte frumos, cel mai bune alune pe care am mâncat vreodată. Mamă, ce bine. Ba, am auzit că la ei sezonul. După am plecat la magazin, la Walmart. McDonald's. La localul ăsta am venit să ne luăm un desert, era cică foarte bun. Aici e cazarea noastră, prima cazare, pentru că nu arăta deloc ca și în poze. Și pe parcursul serii am tot încercat să o schimbăm. Astea erau review-urile, tot erau proste și asta era mâncarea. După aia am căutat cazare și am găsit un test de sarcină folosit la noi în baie, efectiv. Și ne-am tădus. Nu am mai stat. Am venit la un magazin, iarăși, mi-am luat iar o lebeniță. Asta merge pe vlog, bă. Efectiv. Și cam atât, noapte bună.